Elena, bună seara! Bună seara, Ghenade. Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. La 3, te conectezi cu toată informația legată de ucegi. 1, 2, 3. Ce simți când auzi numele Bucegi? Ce Eu vizualizezi? nu simt nimic. Ce Poate, vizualizezi? poate simt alții. Mhm. Deasupra muntelui se percep forme energetice ca și cum mai spune că suflete, da? Așa se văd. Sunt forme de energetice. Cum arată, știi, cu forma de cap, mâini, trunchi, știi, Mhm. genul ăsta. Este acel fum, ca să zic așa, și se poate confunda cu sufletul, dar să le numim spirite. Până la urmă, Mhm. spiritele nu ale naturii, nu, sunt spirite umane care se percepe așa ca un du-te vino, un intrare, ieșire. Văd aici în jurul unde se află zona cu babele, se percepe de desubt acestei formațiuni de piatră. E ca o trapă și după aia se coboară în jos pe niște trepte. Se merge foarte bine ajunge la un culoar după ce coborâm și acolo se, se intră ca într-un fel de hală, cameră mare, dar este mult mai la suprafața aceasta, după aceea asta dă în altă parte, spre un fel de labirint de culoare, nu culoare, adică știi, Mhm. mm, cu ramificații, care la un moment dat se văd că se fac legături cu un fel de coborâre, dar când se coboară, unde duc ramificațiile astea, sunt ca niște forări cilindrice. Coborârea aceasta nu are loc, nu poate avea loc cu o fizicitate decât dacă te prinzi cu niște frânghii, poate. Ci
te uiți în jos, sunt ca niște puțuri adânci care, Vizualizez doar în fizică acum, da? da, Mhm. Continuă. care aceste puțuri coboară la o alt, nu, o altitudine. Îmi vine peste 50 de metri în jos, în zona subterană, în ceea ce mulți ar interpreta ca și cum baza, nu, mai jos. Deci, ceea ce s-a vizualizat de sus se poate interpreta ca și cum este intrare și de sus, dar intrarea în subteran se poate face și prin altă parte, dar nu de aici, de pe platou Bucegi, ci de jos, de la o bază militară care se află în pădure. Avem o intrare în zona Sinaia, avem o intrare cu Palatul Peleș, avem o intrare pe la Retezat, avem multe intrări, pentru că lanțul este mare, nu se oprește doar o cameră sau un culoar și cam atât. Sunt, toate acestea sunt cele știute încă de pe vremea lui Ceaușescu, culoare fizice, nu vorbesc de energetice, care au fost folosite, încă mai sunt folosite, se regăsesc în hărți, în ale care aceste hărți nu sunt la îndemâna publicului, sunt înregistrate ca și dosare secrete. Uh, Cam asta percep. Mi-a venit o imagine ca și cum aici ar fi vrut, de fapt, atunci până să îi împuște pe Ceaușescu să se ascundă, dar nu au mai apucat să ajungă pentru că li s-au blocat toate căile de acces ca să ajungă aici. Asta era o informație pe lângă care am perceput-o. Energetica în sine, la altitudine, se simte mai bine, dar jos, la bază, energia este tumultoasă. Pentru că în, în straturile mm, acestui lanț montos se percepe, am văzut zeolit și un alt cristal care absoarbe foarte multă energie. Îmi scapă denumirea. Este negru și strălucitor. Obsidian. Nu, nu este culoarea aceea lucioasă, este... Nu are forma mai spre sferic, mai rotunj, nu cu rotunjimi. Este cu chestii așa drepte, este negru intens, dar are sclipici, să spun așa. Mhm. Scapă. Acest cristal, să-i spunem, această piatră semiprețioasă se regăsește cam în toată zona. Uh, și are ca și caracteristici de absorție a informației, a energiei de câmp, ceea ce o și stochează. Mm, Deci, zona stochează informația, dar mai predominant unde se regăsește mai mult acest, tot îmi vine zeolit, dar nu știu, mai mi-a venit și sultanit, dar nu știu ce culoare are. Îmi vin tot felul de imagini.
Bun. Este o zonă cu energetică diferită, în care în anumite intervale se pot percep că se deschid ca niște porți, porți interdimensionale în planul metafizic, uh, care ajută cumva la ceea ce noi numim portal gaze, uh, trecerea dintr-un plan într-altul. Este ca o bază în care, în momentul când se deschide o poartă din aceasta, noi definim stelară ca să putem să înțelegem conform gândirii și imaginilor care ni s-au proiectat prin filme ca să ne fie mai ușor. O poartă, un portal mare. În momentul când se deschide este mai ușor, când treci te trezești în celălalt loc, de exemplu cu Stonehenge. Face o corespondență cu... Sunt interconectate cu piramidele din Egipt, învin și din China, Machu Picchu și toate punctele energetice de pe, ca și centri de pe planetă. Asta odată. Pentru că frecvent această zonă face facilă deschiderea acestor porți, pentru că este un flux energetic cu o altfel de intensitate. Și ca și cum te poți teleporta, să spunem, dar treci dintr-o parte într-alta fără, cum să zic, treci dintr-o realitate într-alta, dar poți trece în altă parte. Gen, pleci de aici și te-ai trezit în India, îți dau un exemplu. Dar nu cu corpul fizic, ca să zicem așa. Din păcate, se folosește și o tehnologie din baza de dedesubt, nu baza militară, care aia oricum folosește altfel de tehnologie sonoră, perturbarea anumitor unde. Observ baza reptiliană, care folosește tehnologie pentru a se deplasa mai ușor, dar nu sunt vizibili de ochiul fizic al corpului, dintr-o zonă într-alta. La 5.000 de metri adâncime avem de-a face cu o bază reptiliană care are corespondență cu tot ce ține de armată, cu tot ce înseamnă ultra-secret despre UFO, adică entități. Cu tot ce ține de partea asta de entități, ele au existat, ei există, repet, vine aceeași informație. Toți care au fost la conducerea țării au știut și au avut o întâlnire, să spunem. Mi-a venit și Gheorghe Udeș, și Ceaușescu, și Carol I, și toți întâlnirile acestea cu reprezentanții părții reptiliene care au o influență foarte puternică asupra tot ce ține de armată. Îi spune, zona de aici este centru de control la nivel de țară și centru de control înseamnă că și reunește, dar și supraveghează tot ce înseamnă baze militare. Se subordonează acestui centru la nivel de țară. De aici se dă comanda, vorbim de strategii militare, de tot ce ține de partea asta militară.
Cam de aici se dă comanda, din baza asta. Din păcate, suntem ascultați acum. Cine ne ascultă? Ei, pentru că m-am conectat acolo. Dar nu e bai că oricum nu se întâmplă nimic. Nu se întâmplă nimic. Mhm. Ai? I-am salutat și am plecat. Cine ne urmărește? Nu e vorba de urmărire, este vorba de ascultare pentru că Mhm. eu, ca și cum m-am dus și am sustras informații. Ne pot da careva informații ei, mai Nu-ți dă precise? nimeni nimic. Nu-ți dă nimeni nimic. Nu vor. E bine, o să cercetăm noi singuri. Când a fost această bază organizată? Instaurată? Ce vechime are? Îmi vine imaginea de pe vremea a ceea ce știm noi, Decebal. Decebal este un descendent din linia lor uh, cu sânge albastru. Mhm. De atunci. Prin- Burebista, de aici a plecat. Principala caracteristică a locului este aceste cristale care acumulează informația sau este... Nu, principala caracteristică este aceste porți care se deschid, Mhm. aceste portaluri, pentru că energetica creează ca niște culoare, fluxuri, ca un Mhm. curent Mhm. în care pur și simplu se deschid ele. Ele se deschid. Bine, că odată poți deschide cu tehnologie, dar ele oricum se deschid. Ele sunt naturale. Da, Acest Stargate este da, natural. da. Mhm. Dar sunt și mai mici, sunt și mai mari. Uh, cu cât văd ceva, în sensul cu cât marea, fii atent că e legătură cu apa. În momentul când există mai apa la nivelul mării, mai aproape de mal, nu știu, este ceva ca un pol magnetic aici. În zona asta, aici se deschid, fluxul electromagnetic este mai puternic. Și atunci, vezi, și apa este atrasă. Și atunci se percep foarte multe portaluri deschise, dar se deschid ca flux natural. Are careva influență și Luna, luna. da, Mhm. asta am văzut din prima, dar atunci când are influență, luna este doar când se deschid portaluri cu ajutorul unei tehnologii, nu cele naturale, din ce se vede. Este o ciclicitate când se deschide natural, Ai spune că zilnic? zilnic. Știi că percep în același timp aceleași imagini. Imaginea, când se deschid, alea mai mici, să zicem, nu contează, să zicem că zilnic se deschid mai mici, ei, dar totodată mi-apar imaginea cu valurile mării, știi? Că Mhm. ea se mișcă continuu. E o Cam sincronizare, da? exact. Da, dar este o chestie naturală, că așa acestea se deschid, cum să zic, energetica vine tot ca un val, dar creează bucle. Mhm. S-a deschis, se închide, se deschide unul, se închide altul, uite așa este. În afară de această civilizație reptiliană, se mai folosește și altcineva? Sau s-au folosit și alte civilizații de acest portal? Păi nu pot să spui că e o civilizație, că ei oricum sunt Da. de sine stătători, nu, noi ce știm noi ca civilizații, ca descendenți din rasa reptiliană de aici, avem în istoria noastră pe cel ce a fost burebista Decebal, care îi avem în istorie la noi, ca mari lideri spirituali și Mhm. conducătorii uh, de națiuni, de Ai nații, pot să spun neamului. așa. Da. Ai neamului, ca și
ADN energetic, i-am văzut ca o creație, au ieșit de aici, din zona din subteran, creați de ei ca formă fizică, oricum erau destul de, știi, masculin în sensul de musculos. Uh, Corpul respectiv fiind foarte bine modificat, să zic, să aibă prestanța, dar ca ADN energetic de aici se trag. Sunt niște reptilieni, ca să-ți zic, sunt cu proeminența aceea aici de, știi, de, nu știu, deasupra frunții. Foarte solzoasă și așa arată ăștia, cruntați. Știi că și ei sunt diferiți. Stai mă la locul tău. Diferite subspecii, știi? Dar se trag Da. dintr-o singură rasă. Ăștia sunt cu protuberanța aceea, dar și pe aici și așa. Foarte robuști, știi? Așa arată. Creastă. Creastă. Ei, da, da, și au și proeminența Mhm. asta, așa, în loc unde avem noi arcadele la ochi. Ei ăștia așa arată. Sunt, ce zic, sunt destul de agresivi. Ce informații se acumulează în aceste cristale? Să mă deconectez de la urâtul ăsta. Te ajut? Nu, m-am dus. Primul lucru venea gânduri, ca și cum în momentul când ajungi într-o zonă intensă în care există acel cristal, adică mai mult, se observă că la nivelul minții zici că ți se golește și ți se absoarbe tot ce înseamnă formă gând, ți se oprește activitatea mentală. E ca o deconectare, să spunem așa, de la realitate. Se oprește, se încetinește, Stop mental? da, poate fi fracțiune de secundă, poate fi minute. Ce se Uh, petrece în acest moment? Se scanează și se extrage informația? Se percepe o formă holografică tot în zona acestor babe. E o hologramă energetică cu un rol de, vine de extracție, de identitate, amprentă energetică. Uh, Aici, ca și cum lași foton din tine, se alipesc de această hologramă care este aici, în zona aceasta, dar în spatele hologramei se percepe iarăși ca un vortex, un portal deschis. Așa se vede. Sunt foarte multe holograme în jurul platoului Bucegi, care sunt creații energetice de diversi. Unu, pot fi creații energetice ale celor de sub din bază. 2. Creații tehnologice, energetice, baza militară, fizică. 3. Creație holografică
a celor care se ocupă cu diverse manipulări energetice, a spații se numesc. Spații create, informate de, se numește de sustragere de câmp, adică de foton de lumină. Acolo sunt făcute de persoane cu o cultură ezoterică destul de mare, ca un fel de furt se numește. Nu, am încerc să evit un pic să-i conectez pentru că fac niște lucruri cam ne la locul lor și nu vreau să deranjez în sensul de să te mai și trezești cu ei acasă. Înțelegi ce zic? Da, Uh, nu contează cine, ce și cum. Eu fac. Asta așa sunt o felul de maestri spirituali care și-au proiectat o felul de holograme în zonele respective pentru a sustrage, se numesc lumină, foton de lumină, același lucru. ale extrage Cât de la cine? de la De la... toți care trec pe acolo. Mhm. Tot ce înseamnă ființe. Cei În momentul cu care... cât Mhm. colectează mai multă lumină, să spunem, de la fiecare, din punct de vedere energetic, celălalt îi oferă o cantitate mai mare de energie, iar în planul fizic îi aduce mai multe beneficii materiale. Totul se face cu cap, adică totul se face cu știință, cu simbolistică, cu dispozitive, cu ce știu ei mai bine că au învățat la școlile de spiritualitate, pe unde au fost. Din păcate avem și ucrainieni care se folosesc de aceste câmpuri. Sunt destui care fac radiestezie pe aici și se folosesc de lucrurile acestea. Din păcate, sunt și ucrainieni care fac lucruri urâte. În sensul de sustragere de energie de la alții. O fac cu știință. Se Tot ce folosesc înseamnă, de magnetismul locului? da, și de naivitatea turiștilor. Majoritatea turiștilor nu cred în nimic spiritual. Da? Ei vin ca și o zonă turistică. Și sunt foarte pasibili pentru, cum să spun, ei sunt în mentalul lor și atunci nu ești atent. Furtul se face pe neatenție. Unul care are cunoaștere ezoterică și știe lucrul ăstea, el este atent din punct de vedere energetic și nu poți să-l furi. Altul care e, să zicem, omul de rând, care nu are nicio taină, se duce pur și simplu ca turist, el nu are percepțiile ascuțite, el nu știe lucrul ăsta, el nu crede decât în biserica lui și în ce se duce el cu mama și tataie și cam atât. Pe fondul acesta se face fur de energie, pe neatenție. Nu că nu se fură și altfel, se fură și altfel. Și la alții. Dar dacă mă conectam acum 2 ani, 3, nu erau atâția ucrainieni că sunt în prezent, care cunosc foarte bine atacurile psi și tot ce înseamnă furturi de energie. O fac cu știință. Din păcate, repet. Este aici un fel de conflict între care își măsoară puterile mai bine. Bun, plecăm de aici și ne ducem la altă energetică. Persoanele care vin în această zonă rămân conectate la acest loc? Da, parte din fotoni de lumină ți-au rămas aici. Mhm. E ca și cum în momentul în care ai pășit, zici că te-ai contractat deja. Impropriu spus contractat sau nu e că o faci cu știință. Amprenta deci, pur și simplu ți se ia amprenta. Una dintre
Holograme am specificat că ăsta e rolul ei. Ți se ia amprenta. Spiritele, Fiecare da, ființă care trece pe aici. spiritii care le-ai observat De umani. de umani, ce este legat cu ele, din ce cauză sunt deasupra locului. Uite cum mă fac să spun eu acum niște lucruri care Da, ce fac? sunt umani, care revin la același context, care au corp fizic, care știu diverse, au inițieri în diverse chestii energetice. Nu trebuie să dau eu nume. Se teleportează energetic ca și mine, cum sunt în prezent. Eu sunt teleportată energetic acolo. Ei o fac de acasă de la ei sau depinde de unde. Pentru că poți, aceste persoane fac lucrul ăsta unu. O să stai acasă cu corpul fizic, să te duci să te conectezi cu locul energetic, e ca și cum ieși din corp. Fac un fel de ieșire extra decorporalizare. De aceea se observă foarte puternic. Nu era niciunul mort, toți sunt vii. Sunt grupuri care fac meditație prin conectare la locul ăsta. Nu neapărat yoga. Grupuri de spiritualitate. Practică temir ce? Sunt practicanți ar tot felul de culte în care vin pentru că este New Age-ul cu dragonismul și cu toate cele să se conecteze la entitățile tip dragon din zonele respective. Sau la câmpul, momentul când stai în apropiere, să aștepți să se deschidă un portal ca să ia legătura cu diverse entități. Cam astea sunt practicile, de-aia sunt atâtea spirite care le-am văzut. Fiecare practică ce vrea. Doar tu să nu e niciunul mort. Sunt practicanți de diferite situații. Se vede energetica. Cum vin, stau, fac. Sala de la Sinaia, care este menirea ei? Care sală? Nu-mi dau seama. Păi scoate-mă de aici. La 3, te întorci aici acum 1, 2, 3 și te conectezi cu informația legată de sala de la Sinaia. 1, 2, 3, Cea care am văzut-o eu ca intrare? da. Că așa sală mă duce într-un hotel. Dacă îmi spui. Mm, Păi nu, că hotelul este la Castelul Peleș, să zicem. Și zona aia avem și ultra secret de către elita masonică de pe România, care îi văd așa îmbrăcați în robe roșii, care coboară într-o sală, că mă dă, ai precizat de 2 ori sală, numai acolo m-am dus. Care se duc și fac ritualuri la sala aia. Ai văzut unde mă duc eu? Bine, La altele. N-am voie să mă duc te la... deconectezi la această sală. 1, 2, 3, Ce caut eu, ce fac cu oamenii? da. La sala Și cealaltă nu e sală, este intrare. E intrare în subteran. Deci se intră printr-o bază militară din Sinaia. Intri, nu intri, cum se spun, tu ca cetățean de rând n-ai cum să intri în baza aia militară. Pentru că n-ai voie. în Decât cei... metafizică nu ai voie. Nu, vorbeam de fizicitate pentru cei care vor să se ducă pe acolo să caute în păduri cine știe ce. Nu au voie să intre.
Foarte aglomerată zona. Mai întâlnești din ăștia care se teleportează și vor să asculte ce mai zicem noi. Așa, și de-aia am specificat că în fizii n-ai cum să intri decât dacă ești angajat de acolo. Să ai vreo funcție politică. Se intră, este un fel de... Oricum, sunt mulți copaci, nu se vede, e o plasă care acoperă, cum să zici, ca și cum zici că intri într-un bunker, se deschide așa și începi și intri pe acolo. Dar e de mers până ajungi jos. Există lift în prezent. L-a construit Ceaușescu. Liftul e făcut de el. Care intri tot și ajungi tot la reptil, la ăia solzoșii. Tot acolo ajung. La centru de comandă, să spunem. Acest contact a fost în fizic, Nu-mi dau seama ce întrebare. contactul cu Dintre, ci- reptilienii, dintre cine și cine? între persoanele care au acces, militari, Da, fizic. Eu vorbesc de Ceaușescu fizic. Nu, când știa și a fost și s-au dus și cine a creat liftul și tot să fie mai facil accesul, da, aveau avatare omenești sau era un... le au și acum. Nu, când acolo jos de tot, nu. Nu, nu neapărat, nu țin neapărat să aibă, dar au avatare create. Clar, Elena, te deconectezi de la acest coridor de la Sinaia și te conectezi la Sfinxul din Bucegi, 1, 2, 3. Este o formațiune naturală, Nu. Naturală, da, ca rocă, dar cum arată, e creat de laser, mhm, sculptura. a avut o formă mai... sau așa a fost forma inițială, Nu, se percepe ca și cum era o grămadă de piatră și a fost, noi spunem adaptată. sculptat. Noi spunem sculptat, Mhm. da, dat o formă, Scanează acest Sfinx. Există da. careva încăperi, Vin, mă uitam la alte informații. la care Vreau să văd unde duce. Se percepe ca o axă. Uite, ăsta e Sfinxul, da? Văd așa o axă care duce într-un punct. E, mai sunt de la punctul ăla și alte axe către alte piramide, iar în vârful, știu unde se duc toate axele, se vede o formațiune, ceea ce știm din Egipt, ochiul ăla al lui Ra, nu al lui noi spunem ochiul lui Horus, dar de 3 ori mi-a apărut același cuvânt, Ra. Deci cum? Sfinxul ăsta avea o conexiune cu ceea ce știm noi, zeul soarelui. Adică acele entități care au venit de pe centura lui Orion, entitățile alea hibrid, și-au coborât pe Terra
Din timpul acela, această formațiune de rocă, de piatră este creată. Um, Ar fi reprezentat ca imagine cum arată acest Ra, să spunem. Ochiul care este ochiul tuturor, ochiul ce vede tot, ochiul ce știe tot, este se confundă cu, stai că văd și tehnologie, dar nu ăsta este. Tehnologia e creată ulterior, în altă parte. Se confundă cu divinitatea, cu Dumnezei, cu diverse. De la acest cuvânt, ochiul care știe tot cuvânt, de fapt este o simbolistică care ține conectate toate aceste centre, se regăsește în toate scrierile, atât budiste, ortodoxe, creștine, pardon, musulmane, iudaice și toate cele, sub denumirea de Dumnezeu care știe tot. Dar totul, deci fiți atent cum, de la ce a fost și s-a pornit și de ce s-a distorsionat. E ca și, acest ochi a fost, de fapt, de aici s-a pornit, restul fiecare de cărți și scrieri și religii au asociat cât o denumire. Dar de aici s-a pornit, ca și cum suntem supravegheați, noi umanii ăștia care ne vedem ca mai mici, ca fizicitate, subordonați și supuși unui singur, să nu spun ordin, îmi vine să spun într-un singur soare. La vremea de atunci se numea sub un singur soare, adică entitate, la vremurile mai dincoace se numește Dumnezeu. Tot entitate. Aia vrea să arate acest ochi. Controlul Inițial, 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 controlul. acest simbol, ochiul, a fost atribuit cui? La ce conecta acest simbol? Se Inițial, percepe foarte intens ca și cum să te mențină pe o umanul de rând uh, în inferioritate. Noi, la nivel energetic, ADN, avem înscrisă în noi supunerea față de tot ce înseamnă alte ființe extraterestre, ca și cum ne sunt superioare, pentru că noi, ca și genetică, suntem creați din alții. acest simbol a fost De exploatat Anunnaki și de și alte. deci de Anunnaki a fost creat la vremea hăt mult înainte și apoi exploatat de către aceste entități hibrid care le văd, falconoizii care vin de pe centura lui Orion cu... Sunt niște entități hibrid care supun umanii într-un mod agresiv. Se confundă în istoria omenirii cu entități care aveau aripi. Aoleu, că-mi scapă. Oricum, ăsta cu Sfinxul mi-apare ceva de pe Lira. Entitățile cu care aveau aripi. Stai că mai scapă cu denumirea.
Mi-a fugit pentru că mi-a apărut altă imagine. Aceste entități hibride. La 3 îți vine toată informația inițială. 1, 2, 3. Nefilim. A, deci cu asta se confundă. Nu se confundă. În scrierile noastre sunt descriși ca nefilim pe Terra. Ei sunt entități hibrid. Sunt cu numele de nefilim. Așa se regăsesc în scrieri. Iar Sfinxul mi-apare ca și cum este o copie. Are legătură cu liranii, cu entitățile de pe Lira. Este un cod care corespunde nefilimilor. Ce văd eu acum, văd așa. Locul Sfinxul, care duce acea axă iarăși Mhm. în acel punct. Legătura asta vine în sus, da? Mai avem o catenă, să-i spunem, tot o axă, care merge ca traiectorie aici pe Terra, formează un punct de unire cu o piramidă din Egipt și apoi se unește. Dar fii atent cum este triunghiul. Îl vezi? Axa de la Egipt către centura lui Orion, toate duc către acolo, cu vârful ascuțit în partea asta și alungit către acest sfinx, ca și entitate hibrid de pe Lira. Deci, această entitate hibrid este un liran modificat. Uh, Poate fi este cu ADN procentual estimativ undeva la 80% de felinoid. Dar ei sunt hibridați pentru că se percepe foarte rece și îmi vine cuvântul captiv. Ca și cum a fost ceva captiv aici pe Terra. Dar mi-apare ca impact în urma a ceva. Și această, acest impact e ca și cum te-ai izbit tu cu fața, dar uite, vezi tu cum era, că roca pe vremea aceea era altfel din punct de vedere energetic. Impactul respectiv când zici că a venit ca un mulaj. Și apoi s-a creat ulterior, peste alt timp, această modelare cu acel laser. Îmi vine cuvântul ceva de captiv asupra liranilor care îndrăzneau să treacă de centura Orion, de acest punct care l-am văzut de unire, ochiul acela și intrările pe Terra. Sunt multe până în universul ăsta care se ceartă între ei, Care ca este și menirea entități. Sfinxului? Nu are menire. Menirea este dată de umani, de conștiințele de aici. Din punct de vedere ezoteric, nu are nicio menire. Este o antenă. Menire nu există, decât din punctul de vedere al Mhm. conștiinței umane. Nu, ea este o antenă. Un punct de referință care se unește cu alt punct. Un retranslator? Nu, este de menținerea unei axe fixe și îmi vine cuvântul supunere. Este iarăși văd, axa aia de la punctul ochi, care duce aici, iarăși pleacă de aici și în tot acest, din
punctul în care mă uit eu, văd triunghiul ăla. Dacă mă uit din alt unghi, se vede cu toate fațetele și cu alte puncte cardinale energetice de pe Terra conectate și formează toate aceleași triunghiuri. E, toată această hexagramă, cum vrei, dacă eu mă situez deasupra, se văd foarte multe catene care unesc diverse triunghiuri și formează triunghiuri energetice și îmi vine ca o structură energetică, ca o matrice informațională a celor care au venit și au creat umanul și l-au pus pe Terra, acel uman, nu cel care e făcut de reptiloizi, alții. Dinaintea de când erau Anunnaki, de supunere. E ca și cum mentalul uman niciodată nu o să poată să iasă din toată încrengătura asta energetică care ele sunt interlegate între ele, interconectate între ele. Creează punte. Creează din punct de vedere energetic o punte în care în constant mi apare numai supunere a umanului față de ființele de pe cealaltă, dincolo, tot ce înseamnă alte ființe extraterestre. Ridicându-mă un pic într-o parte, la nivel de concept, la nivel de conștiință umană, la nivel de individ și colectiv, atingând toate acestea, se percepe constant că orice ființă care vine din zona extraterestră, nouă, noi o percepem ca și superioară nouă și divină. În momentul când atingi pătura asta energetică instant, zici, așa se percepe. Din totdeauna așa a fost. Încrengătura energetică există, ceea ce a fost mereu pe aceste puncte energetice, cardinale. Deci, din orice unghi te uiți, vezi numai punte de legătură, creează imagini de triunghiuri sau hexagrame sau cam așa. Dar toate sunt energetice și creează o matrice. Există în această zonă careva bibliotecă? Există în această zonă cuvântul bibliotecă ca o conștiință creată de ocultă. Mamă, ce șmecherie! Ia-o pe asta. Este o creație a ocultei. Și mișto. Intri în sensul de fani de biblioteci care ei cred în mamă ce am aflat acolo. Poți să afli dacă este despre alții și despre tine. Atâta timp cât ți se ia amprenta, e și despre tine. Dar tu nu știi la rândul tău că îți lași acolo ceva. Toți fanii de intrat în biblioteci. Asta este o creație a ocultei și nu de azi. Îmi vine în urmă cu peste 3000 de ani. S-a creat prima bibliotecă, ghilimele. Primul portal fix în care stochează informații despre tine și despre cei care se conectează acolo. Cum s-a creat? Cu mineralul ăla din pământ. Știi că absorbe informații? Uite cum se creează. Au creat energetic, uite așa arată. Că filtrele umane ale conștiinței din New Age, prin aviditatea de a absorbi informații și nu știi ce este corect și nu este corect, s-a dat o denumire de bibliotecă. Dar este din momentul în care îi scoatem din efectiv energetic, dăm la o parte cuvântul bibliotecă, el apare ca un spațiu
creat. Și crede-mă, n-are culoare energetică prea frumoasă. Este un spațiu, se numește atemporal, cu stocare de informații ca o bază de date. Simplu. Venim, punem cuvântul înapoi pe bibliotecă, să aprinde un fel de lumină. De ce se aprinde lumină? În funcție de toate mințile care s-au conectat acolo, alocă energie. Scoatem, se stinge lumina. Arată originalul, așa cum e el ca energetică. Interesant, nu? Și e creat de ocultă. Ce informație este legată de Iordanov? Nu știu unde să mă conectez. Că eram la Biblioteca biblioteci. lui Iordanov. Aia lui, eu nu o văd a lui. Nu vezi? Dar a cui? N- Și-a autointitulat-o. S-au găsit niște cărți care sunt scrise de el. Pe eu dacă eu vorbesc de acum 3000 de ani, cărțile sunt scrise de acum mai recent. Sunt doar pure speculații ale unei minți umane. Păi dacă acest spațiu e creat de oculta de cu X ani, oculta asta înseamnă și entitățile care locuiesc, o să mă conteste lumea și zice, păi stai că oculta mondială nu exista cu 3000 de ani. Băi, ba da, exista. Exista, dar nu însemna că trebuia să semnalizeze că se numesc ocultă. Exista peste tot, ca infiltrați. Această cărți care le-a scris și a descris el, este unul dintre liderii unei oculte din timpurile respective. Ce informație primești dacă te unești la tezaur al lui Decibel? Stai să mă deconectez de la spațiul ăsta, că este La absorbator. 3 te deconectezi. 1, 2, 3. Există vreun tezaur al lui Decebal ascuns aici? Mm. Tezaurul nu are legătură cu aur, cum ceea ce vrea să creadă. Se numește aur monoatomic, în care el descoperise ceea ce știm noi în centrul Pământului, din zona noastră, în zona unde se găsește și acum. Există zăcăminte de aur monoatomic? Da, da, există. Despre asta e vorba. Sunt explorate aceste zăcăminte? Da, constant. Roșia Da, Montana? da. Mi vine cuvântul Zărnești, Brașov. Așa am văzut, dar nu e descoperit. În Zărnești, Brașov, o pădure, fără o intrare într-o peșteră. Pe acolo se intra în alte timpuri, când nu era exploatarea asta care e în prezent. Uraniu, cupru, lichid, se intră într-o zonă mai adâncă și se găsește uraniu, scăminte de uraniu, Mercur? radioactiv. Am văzut cupru. Ah, nu e aici Mercur, în altă parte. Dar ca idee, despre asta e vorba. Cu Mercurul se extrage aurul monatomic.
cu cianură, pardon. Oh. Tot ce Cine, este la Roșia Montana au dat cu ceva. Mă deconectez că nu pot să respir acolo. la 3, te deconectezi 1, 2, 3. Au creat ceva care te neacă efectiv. Nu poți respira. Este o zonă care este apărată energetic. Da. Cine folosește, Otrăvită, aș spune, o mhm, mhm. energetic. Cine folosește acest aur în mod atomic? Cine dă bani? Îmi vine... Ah, închipuiesc că și pe vremea lui Hitler se știa de asta și a venit și a extras. Se dădea la schimb în spațiu extraterestru pentru tehnologie, pentru alte lucruri. Se dădea acest aur. Se spune că persoanele care pot înghiți aurul ăsta, dar fizicitatea noastră nu rezistă, devin, se spunea, că ar deveni nemuritori. Este o legendă de pe vremea lui Decebal. De aceea holograma lui Decebal dăinuiește în toată zona aceea și se spune că el ar fi înghițit astfel de particule și că el va trăi și trăiește veșnic, dar sunt doar holograme. Um, nu Formată este de cei care, de o credință, un sistem de de credințe. un sistem de credințe, da. Mhm, da. Evident că un uman 100% cu fizicitate nu poate să înghită așa ceva și să trăiască. Trebuie să fie, cum se spun, de altă natură morfologică ADN-ul, adică nu corespunde, nu poți să înghiți ceva care îți creează o combustie. Nu corespunde așa ceva. Sensul este la nivel metafizic, probabil, da? Da. Ce legătură este între Bucegi și societatea Alba Iulia? Nu vorbești de cetate în sine, Societate. societate. Mhm. Societate este cuvântul dat de pe vremea Ceaușescu, lui Ceaușescu. Legăturile le observ de pe vremea lui Carol I, nu de acum. Uite, îl văd pe Cogălnicianu, care a fost un, îmi vine cuvântul precursor, oricum a scris despre acele intrări, acele culoare, a lăsat în versuri sau în cuvinte mascate despre zona de sub pământ în care umanul întâlnește, se numea transumanul, despre ceea ce noi știm în limbajul de astăzi, transhumanism, despre... A scris foarte multe omul ăsta, doar multe nu sunt publicate. Asta văd ca legătură între Bucegi și mi-a venit Carol întâi continuu. Că am... Și mai e cineva, Cuza, în spate. Alexandru Ioan Cuza.
a fost ajutat. E ca un pact de apărare al zonei cu aceste entități reptiliene, astea cu fața asta așa, soluțioasă, încruntată. Înțelegi? Pentru că pe vremea aceea, ca și pe vremea asta, aceiași austrieci își doreau aurul monoatomic. Uh, Cuza a fost ajutat de către această specie reptiliană în a nu îi lăsa să se intre. Înțelegi ce au făcut? Pact. Colaborare. Pentru că cine conduce zona sunt acești reptilieni. Conducătorii de la suprafață sunt doar influențați, dar se supun, dar au tribut în formă de sânge acestei specii. În momentul când depun jurământ de conducător, se plecetulește cu sânge. Nu divulgi adevărul și te supui. Dacă vrei să și trăiești. Și să-ți fie și bine. Și le este, și le merge. În această zonă sunt efectuate ritualuri. Unde zici tu să mă uit? În Ritualul se Bucegi. fac constant. Nu stop să fac. Peste tot. Mi-a apărut acum, uite, o catedrală în care se fac ce ritual. Așa că depinde. Se fac de toate. Nu doar în Bucegi. Și pe lângă. Ritualuri de conectare cu alte entități. Nu ritualurile alea cu entități demonice. Nu. Aici se fac ritualuri că se conectează la diverse portaluri deschise și ceea ce definesc ei iau legătura cu pleiadienii, ia legătura cu nu știu care entități. Știi, în momentul există acele mini-portaluri care se deschid. Majoritatea celor din New Age care practică diverse sisteme informaționale energetice, nu dau mai multe detalii, că se subînțelege. Practicanții aia ceva, nu numai sistem religios, se conectează cu alte entități. În funcție de filtrele lor îi văd, o să-i vadă oricum, cu aripi, cu nearipi, blonzi, înalți, ochi albaștri, nealbaștri, că-i cred arhanghel, că-i cred pleiadieni, că-i cred, au diverse imagini în funcție de filtre. Toată lumea se conectează pe aici. Bine, Elena. La 3 ne deconectăm de la această tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Mhm. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amplitele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și conștientă. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3.
Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit! Bine a revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare. Prin straturile timpului și ale memoriei ascunse, vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să aducem investigațiile mai departe. Sincer, mulțumiri Elenei, a cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!